Bună tuturor! Vedeți și voi că sunt destul de obosit după vocea mea din primele secunde. O să postez două. Nick încearcă și nu este despre Brawl Stars, dar na. Am făcut toate astea și vreau să le deschid, fiindcă am 12, știu că nu am multe, dar o pun aici. Dar este o ofertă de nerefuzat de Big Box la 500 sau ăsta și nu aș rata o ofertă. 19.000 slăbuți, Ihapael, Ihapachel, Irahael, Irapael, Ihasharel. Azi 20.000 este prietenul meu. Rafael este fix în spate. Și vreau să fac rank ca să pot să merg și aia. Și la cine fac eu cel mai repede rank? Îmi trebuie doar 100, așa că fac și rank 10. Let's go! Noroc că nu a fost asta omorât. Harta asta nu prea îmi place, că toți ăștia, Piper, Spike, toți ăștia de îndepărtare stau aici. Nu-mi place. Și atent, nu știu ce a vrut să facă, să omoare, să sinucide, nu știu ce a vrut. Uite. Ce e următorul? Nu cred că să zic. A, uite-l și pe care. Da. Încă un meci. Nu e atât de greu. Un meci și după aia facem un mare unboxing. Dar nu în episodul de ăsta. Pentru că nu vreau să fie unboxing în ăsta. Sau în episodul ăsta o să fie numai despre unboxing. Și mai fac unul despre Nick încearcă. Ei, așa cred. Da, și așa, mai am mult și bine până la 8. Adică, da, până la 8. Încă una și sunt mort. Du-te, crema a lovit. Du-te, fogi. Ăsta e chiar bun. Ia. Hai că e bun dacă e. E tot un meci dacă câștig. Dar un meci dacă câștig. Mă iau pe loc. Hai, Remi. Mișcă-te, Remi. Fița e ăla să fugă. Gata e. Și gata. Eu ai scor? N-am făcut eu scor așa mare. Ai. 3 powere! Unde sunt ăștia? Barley. Hai puțin, s-au urât echiple, cred. Ce crede ăsta că face? Că nu mai e nicio șansă. Da, și gata. Tan.
Plus 100. Bine, bine, binișor. Bine, bine, binișor. Bun, uitați-vă șansa mea la Legendary. A greșit. Aici. Deci e una foarte, foarte mare. Doar că am și șansă la fel de mare ca să-mi pice pelul. Și nu că n-aș vrea să-mi pice pelul, dar nu vreau. Deci nu vreau. Asta e. Dacă nu vreau, nu vreau. Bun, hai primul chest. Poate am noroc din prima. Aici nu ai ceva predestinat. Ăsta cred că îl păstrez. Și hai să începem. Primul. Nimic. Nimic. Nada. Oh. N-am decât 6. Nimic. Mă, ceva. Orice, un caracter star power, dă ceva. Hai mă, ceva de să-mi pice măcar. Nimic din 14 de ăstea. Hai să-l deschid și pe ăsta. Nimic! Nimic! Și acum iar de să strâng. Aoleu! Bine. Hai că închei și aici video-ul și ne vedem data viitoare. Pa, pa!